Salutare! Tot aud mereu. Păi ce greu e să tai pom, e ușor așa să... Dar e greu să tai pom. Și ai încercat vreodată să tai vreun pom? Ai luat foarfeca în mână și te-ai dus acolo, călare pe el? Să încerci să faci ceva. Ai făcut asta? Dacă n-ai făcut-o, uite, în materialul de azi, eu îți voi prezenta cum să tai un prun. De la 3 ani încolo este valabil tot ceea ce spun eu în acest material pentru a tăia singur prun. Pentru a nu chema pe nimeni, pentru a nu cheltui bani, dar mai ales pentru sufletul tău atunci când vrei să-ți îngrijești singur pom. Ce dacă ai greșit la un mugure o tăiere? Nu e nicio problemă. Rectifici anul viitor și vei căpăta experiență. Dar singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să iei foarfeca și firăstrău și să încerci. Așa cum mă spun eu. Pentru că îți voi arăta cea mai simplă tehnică prin care tu poți să tai un prun care este mai bătrân de 3 ani. Ce zici? Ne apucăm de treabă? Hai să ne apucăm de treabă. Și primul lucru pe care trebuie să-l faci, așa cum am explicat și în videoclipul cu mărul, nu știu dacă l-ai văzut, dar dacă nu l-ai văzut, uite-te obligatoriu la el, pentru că prunul nu se taie ca mărul. Și primul lucru pe care trebuie să-l faci tu este să te uiți la pom. Să vezi ce anume are pomul ăsta în el. Ramuri mai groase, mai mici, mai simple, mai așa mai departe. Nu o să intru în detalii să-ți explic milimetru în termeni tehnici despre ce este vorba, pentru că îți voi aglomera memoria, te voi zăpăci de cap. Dacă vrei detalii, vezi videoclipurile mele trecute în care vei afla fiecare detaliu în parte. În schimb, iau camera și îți explic în mare ce anume putem găsi noi în pomul acesta pentru a ști ce ai de făcut. Și haideți să vă explic în mare. Aceasta este tulpina prin care trece substanțele nutritive, seva, așa cum o știți, extrasă de sistemul radicular al pomului din pământ. Din tulpină se ramifică niște ramuri groase, care aceste ramuri se numesc generic ramuri de schelet. Da? Pe aceste ramuri de schelet, sau din aceste ramuri de schelet, dau niște ramuri mai subțiri, care automat, dacă acelea sunt de schelet, sunt de semischelet. Iar din aceste ramuri de semischelet ne dau niște creșteri, care în primă fază sunt creșteri anuale, niște lăstari, și după aceea se îngroașă ajungând la ramuri de 2, de 3, de 4, de 5 ani și așa mai departe, da? Acest lucru îl găsim noi în pom. Iar pe aceste ramuri vom găsi creșteri anuale, adică lăstari. De vigoare mai mică, cum sunt aceștia de aici, sau de vigoare mai mare, cum sunt aceștia de aici. Normal, aceștia sunt niște lăstari lacom care într-o oarecare parte consumă seva pomului. Dar la prun, spre deosebire de măr, va fructifica, vom găsi rod și pe acești lăstari lacom. Și trebuie să știm cum să-i tăiem. Dar ceea ce este 100% sigur, că pe aceștia de vigoare mai mică, cu siguranță vom găsi rod. Și în concluzie, atunci când umblăm în special la aceștia mari și lăsăm pe aceștia mici. Da? Simplu, practic, nu? Ei, ce avem noi de făcut în sine? În primul rând, pomul are nevoie de lumină. Și noi va trebui să ne uităm în centrul pomului, pe întreg ornamentul lui. Să vedem ce anume umbrește, ce anume creează o oarecare aglomerare, oarecare problemă în interiorul acestui pom. Și la prun, primul lucru pe care îl faceți, eliberați centrul lui, să aibă lumină. Haideți să vă arăt cum se face și acest lucru. Iar dumneavoastră, atunci când mergeți spre centrul pomului, să eliberați, să creați lumină, veți elimina diferite ramuri, cum este și această ramură lacu. Da? Dar spre deosebire de măr, aici nu vom mai tăia la unghiul de inserție pentru a nu genera alte creșteri, decât acolo unde ne interesează să nu mai genereze alte creșteri. Și spre exemplu, aici, că acest lăstar merge spre interiorul pomului și ne încurcă, îl vom tăia la unghiul de inserție, da? În schimb, aici, spre exemplu, acest lăstar nu merge către interiorul pomului și nu ne deranjează cu absolut nimic, îl vom tăia în cepi. După cum vedeți dumneavoastră, el aici are niște muguri dorminți. Deci aceștia sunt niște muguri adormiți. Iar dumneavoastră, spre deosebire de măr, tăiați la prun în cepi. Da? Lăsați o porțiune. Și o să vă explic imediat de ce trebuie să făcut acest lucru la prun. Și continuăm pe tot cuprinsul pomului să eliminăm tot ceea ce încurcă, da? Deci absolut tot ceea ce ne încurcă, eliminăm. Absolut tot ceea ce
aglomerează centrul și unde nu vrem să mai avem creșteri, eliminăm de la unghiul de inserție, da? Și o să vedeți acum că pe interior nu avem ramuri de vigoare mare. În schimb, dacă avem ramuri, lăstari, creștere anuale de vigoare mică, precum acesta, îl lăsăm. Nu ne atingem de ei sub nicio formă, pentru că acestea sunt ramuri viitoare de rod. Și atâta timp cât nu deranjează în interiorul coronamentului, adică pe centrul pomului, nu umblăm la ei sub nicio formă. Foarte simplu, nu? Deci primul lucru care facem la prun, eliberăm centrul, să avem lumină acolo. Și eliberăm în special creșterile viguroase. Nu eliminăm acele creșteri firave pe care vom avea rod. După aceea, luăm fiecare ramură din asta care pleacă direct din tulpină, acea ramură de schelet care ține ramurile de semischelet și mergem pe tot cuprinsul ei până în vârf. Și ne uităm ce se întâmplă acolo. Iar noi trebuie să creăm, așa cum vedeți în partea de sus acolo, un nivel. O zonă până unde lăsăm pomul să meargă. Iar acest lucru, bineînțeles că îl facem prin tăieri. Dar cum facem aceste tăieri? Prin transfer. Pentru că este foarte important ca noi să luăm vigoarea pomului, puterea lui de creștere pe verticală, pentru că el vrea să fie prim, la soare acolo, toți pomii vor să fie primi, și să-i ducem pe orizontală. Luăm camera și exemplificăm. Priviți acest exemplu, da? Noi avem ramura, avem ramuri de rod, garnisite cu rod și după aceea aveam acel lăstar lacom care pleacă și se îndreaptă către lumină. Noi când venim să creăm un nivel pomului, îi vom face o tăiere de transfer, exact cum vedeți aici, da? Deci noi eliminăm acest lăstar care merge vertical sus și care consumă seva pomului și puterea care se ducea în acest lăstar o transferăm în aceste ramuri de rod pe care le vedeți dumneavoastră aici, da? Observați? Și așa facem pe tot cuprinsul pomului. Uitați, aceasta de aici, aceasta de aici, da? Deci cam așa se procedează. Aceasta pentru că se duce și calcă în aceea, acolo creează o concurență la fel. Vom proceda. Aici nu ne deranjează cu nimic. Aici avem un lăstar care trece în ăsta și este un lăstar de tip lacom. Facem o tăiere de transfer de asemenea, da? Foarte simplu. Am acolo ceva sus. Haideți să las camera și după aceea să mergem să tăiem și acolo. Luăm o foarfecă de ramuri groase, dar totodată care ne ajută să tăiem și la un nivel mai ridicat. Și facem aceste tăieri de transfer în toată partea superioară a coronamentului. Fără milă, da? Fără milă. Iar unde putem cu foarfeca, vom interveni cu foarfeca. Și cam asta am avut de făcut. Iar în ultima fază, dumneavoastră vă veți mai uita la anumite conflicte care se pot crea în partea de sus a coronamentului. Luăm camera și exemplificăm. Un exemplu clar aici. Acest lăstar calcă pe acesta, îl elimin și pe acesta și îl elimin și pe acesta și îl las în rod aici. Acolo sus am lăsat formațiuni de rod cu lăstar care se garnisească se garnisează cu muguri de rod, așa cum vedeți deja are o parte, nu știu dacă se vede foarte bine, iar acesta se va lăsa sub greutatea lui, sub greutatea rodului și va tempera oarecum creșterea acelui lăstar.
Da? Și dumneavoastră mai mergeți în coronament și vă uitați unde mai aveți zone în care se creează conflict. Și acolo nu faceți decât scurtări, răriri. Uitați cum este, de exemplu, aici. O elimin pe aceasta, o las pe aceasta pentru că îmi crește foarte bine. O las și pe aceasta, îi fac o scurtare că se va garnisi cu rod. Tăierile le facem în cepi, așa cum am arătat. Și cam acesta este pomul. Și cam asta trebuie și dumneavoastră să faceți, da? La pruni. Foarte important, de câte ori tăiați la prun, tăiați în acești cepi. Pentru că aceștia au un rol dublu. Atât de a stimula alte creșteri noi anuale pe care să fructifice prunul, dar totodată sâmburoasele în general sunt foarte afectate de o boală numită monilioză și intră, dacă ați tăia pe unghiul de inserție, ar intra foarte ușor în tulpină, așa. Distanța este mult mai mare și șansa de infectare a pomului este una redusă. Ia ziceți, dragilor, cum vi se pare? Greu sau ușor? Eu zic că este foarte ușor. Ia foarfeca, ia ferestrău și pune de pe treabă. Urmărește ceea ce ți-am spus eu. Primul lucru pe care îl faci la prun, cauți ca centru să fie liber, ca el să primească lumina necesară. Atunci când faci tăieri în cepi, adică lași o distanță oarecare de la locul în care acel lăstar se îmbină cu ramura aceea groasă, cu ramura aceea mare. Da? Tot ce sunt lăstari firavi, mici și cresc la niște unghiuri de inserție mai mici, adică nu merg pe verticală, îi veți lăsa în pace. Nu vă atingeți de ei sub nicio formă, pentru că alea sunt viitoare ramuri de rod. După ce ați făcut acest lucru, eliminați surplusul de pe tulpină, de pe ramurile acestea mamă și mai ales în ultima fază vă uitați acolo unde vreți să faceți nivelul pomului. Și acolo executați numai tăieri de transfer, așa cum v-am arătat. Adică către ramuri de rod și către ramuri de vigoare mai mică cu unghiuri de inserție mai mici. Iar la prun, pentru că el fructifică pe aceste creșteri noi, veți avea întotdeauna rod pe aceste creșteri anuale. Dacă el este aerisit, are o oarecare simetrie și ați făcut ceea ce v-am spus eu, chiar dacă nu este de nivelul unui doctor în pomicultură, pentru că nu aveți de unde să știți acum când puneți prima oară mâna pe farfecă să faceți acest lucru, eu vă spun că este bine ceea ce veți face și de-a cursul anurilor veți căpăta o experiență și veți tăia ca un adevărat profesionist. Dar cel puțin acum, după ce ați urmărit acest material, eu vă spun că știți ce aveți de făcut și haideți la treabă!